Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod de Geometry Dash de pe acest canal. Dacă vă place această serie de Geometry Dash, nu uitați să bubuiți acel buton de like, să faceți noi la acest video clip 15 like-uri și dacă vreți îmi puteți da și un follow pe Instagram la Ionuț2466, deci haideți să începem. Ok, am la primul bănuț. Da, deci dacă v-a plăcut acest minunat episod de Geometry Dash, nu uitați să bubuiți acel buton de like. Numele meu a fost Ionuț și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!